prieteni, dragă comunitate și bine ați venit la un nou track vlog. Păi astăzi am încheiat vlogul anterior cu YouTube-ul și vreau să-l deschid pe ăsta până nu se face noapte, că după aia nu mai am ce face, ajung și la destinație și așa mai departe. Vreau să vă povestesc o întâmplare de-a mea, pentru că m-ați întrebat odată la niște videouri alea cu hoții și așa mai departe, dacă cumva am mai fost furat și alte dăți. Băi, din păcate răspunsul e da, dar numai o singură dată. Eram cu un coleg atunci, cu omul ăla mai în vârstă. Știți voi, v-am povestit eu în vlogurile trecute că am avut un coleg în vârstă cu care m-am înțeles super bine. Și a trebuit să mergem în Franța. Atunci știu că aveam prelată. Normal, aia se taie și așa mai departe. Bine, la mine n-a fost problema de tăiat, o să aflați pe parcurs. Ce marfă aveam? Ca să vezi ce mi s-a furat. Aveam lipi, frate. Nu știu dacă lipi se zic lipi sau lipi, nu știu. Lipi, e clătita în care se învelește șaorma. Era plină remorca numai de alea. Bun, da. Noi trebuia să mergem în Franța, nu mai știu exact, pe lângă Paris, într-un orășel. Am ajuns noaptea și n-am avut unde să ne parcăm. Acolo erau, nu știu, erau vreo două naționale cu ceva sensuri giratorii și așa mai departe. Și era firma fix paralel cu un național, dar era închisă, deci avea poartă, numai de dimineața la 6-7 deschidea. Și am zis, bă, nu știu, chiar la intrarea acolo pe național, unde era și poarta firmei, era un loc din ăsta, cum e banda asta de intrare sau de ieșire, mă rog, înțelegeți voi. Era o bandă aparte lângă naționalul ăsta care ducea în poligon. Și zic, bă, hai să ne băgăm aici, dormim aici și dimineața la prima oră nu mai dăm și intrăm în poligon. Bă, toate bune. Noi nu știam zona acolo, nu știam nimica. N-am mai stat să ne mai căutăm parcare și așa mai departe. Am zis, bă, să fim cât mai aproape. Bun, ne-am pus frumos să dormim. Și nu știu dacă a trecut mult timp, pentru că nu prea am noțiunea timpului când mă pun în pat. Și de multe ori v-am zis că eu adorm foarte greu, mai ales atunci am doi, cum era și oboseala mai mare. În fine, adorm destul de greu eu ca persoană, asta e felul meu. Și nu știu cât să zic că a trecut, o oră, două, trei, nu știu. Dar am început să aud, deci eu eram sus în pat și auzeam prin plafon, pentru că se aude destul de tare prin plafonul ăsta, auzeam ceva zgomot și simțeam că se lasă un pic cabina. De obicei chestia asta se întâmpla mai des când pierdea remorca aerul și tot cât un pic se lăsa. Odată la, nu știu, odată la un minut sau odată la 30 de secunde se lăsa chiar dintr-o dată un pic și se mișca cabina. N-am băgat de seamă, zic, frate, ăsta e sigur aerul, asta e. Și într-un final am adormit, că n-am mai stat să mă concentrez ce era acolo, ce nu era acolo. Știu că am auzit parcă ceva și între cabină și remorcă, dar în fine n-am băgat de seamă, nu mă gândeam că chiar în halul ăla se poate întâmpla. Bun. Am adormit. Dimineața la prima oră, colegul meu, eu nu l-am auzit când s-o trezit, când s-o dat jos și așa mai departe, dar l-am auzit că striga de jos, de lângă cabină, bă, Grațian fiind numele meu pentru cei care nu știu cum o cheamă, pentru că nu cred că am pomenit, sau am pomenit, dar poate nu de multe ori. În fine, mă striga, bă, Grațian, bă, colegul, nu știu cum. Ce pui mei, frate, așa de dimineață la prima oră, ce are asta? Mă trezesc, scot și eu capul de acolo din bârloc, de sus din pat, mă uit jos. Ce s-a întâmplat, mă? Bă, ne-au furat ăștia, zice către mine. Cine, mă, să te fure, mă? Ce să fure, mă? Lipiile alea, clătitele alea, ce drac să fure? Că nu, mă, că ne-au furat, că e deschisă ușa la remorcă în spate și lipsesc paleți și nu știu ce. Bă, lasă-o, pui mei, bă. N-am crezut în prima fază, am crezut că are chef de glume, știi? Da, până m-am dat și eu jos, până m-am îmbrăcat, ăsta stresat, tot fugea pe lângă remorcă, nu mai știa ce să mai facă. Zic, hai, nu, totuși, mi-am luat hainele, m-am dat și eu jos. Și într-adevăr, ușa deschisă în larg. Uite, eu aveam o prată exact ca asta. Dar lucram cu altă firmă la început. Și văd ușa deschisă la remorcă. Zic, aoleo, e clar. Hai să vedem ce ori furat, cât ori furat. Mă uit, lipsa, deci ele cum erau băgate în cutii și puse pe paleți, lipsa, cred, un palet, cam un palet sau un palet jumate. Cum erau câte 3 puși, lipsau cam jumate din cutiile de pe fiecare palet. Adunate făceau în jur de un palet jumate. No, frate, ce-i de făcut? La urma urmei, marfa nu avea valoare, vă dați seama, dar dacă o stai să o calculezi în cantități mari, îți iasă un pic pe minus. Și bineînțeles, ca să nu fim noi de vină sau chestii de genul ăla,
Am sunat pe șeful. Bă, șeful, ce facem? Păi, cum s-a întâmplat? Și după zic, nu știm nimic, frate. Ce? Dacă știam, nu te mai sunam. Bun. Zice, sunați la poliție, vedeți ce rezolvați. Da, bine, normal, sun la poliție, că vorba aia, eu știu franceză așa, sun la poliție. Bine, că acum că am sunat la 112, atunci, bine, atunci eram și eu la început, nu știam cum funcționează treaba, dar am sunat la poliție. Cu toate că nu m-am înțeles cu ei. Bine, atunci nu am sunat la 112, am sunat direct la secția de poliție pe raza respectivă. Pentru că mi-au dat numărul cei de la firma la care trebuia să descarc. Că eu prima dată m-am dus la ei și le-am explicat oarecum, că și erau francezi, nu știu dacă erau francezi, ceva nați așa, înțelegeau și spaniolă, în fine. Și le zic, bă, uite, am dormit aici, m-au furat, nu știu ce, pui mei, ce-i de făcut? Păi zice, îți dau numărul la poliție, suni. Și zic către el, dar nu poți să suni tu. Că e bine, că până ne-am înțeles, până nu știu ce, am sunat după aia pe o dispatcheră de la noi de la firmă, aia știa franceză, i-am explicat că ne-au furat, după aia am dat să vorbească dispatchera cu omul ăla, cu francezul la care trebuia să descărcăm și să explice, uite, să sune el la poliție pentru că eu n-am ce să le zic, că nu știu să vorbesc franceză, să mă descurc. În fine, atâta le-am învârtit, le-am făcut până am reușit într-un final, pentru că nu, românii descurcăreți. Cel puțin eu țin să cred că mă descurc în multe din situații și am pățit multe la viața mea cu meseria asta și de fiecare dată m-am descurcat. Doamne-ți mulțumesc că sunt o persoană de genul ăla. Acum mă laud și singur că mi-au murit lăudătorii. Și bun, au venit și poliția între timp. Au venit, stai, că au venit niște detectivi așa, cu mânuși, cu trusă, cu chestii, să ia amprente. În fine, le-am explicat și la ea ce s-a întâmplat. Au zis că amprente nu se pot lua de pe mânerul, cum ar fi ăsta de aici, de la remorca asta. Nu se pot lua amprente de pe mâner, că era prăfuit, varză, era fier, nu știu, din câte am înțeles, pe fier nu se poate lua. Paleții erau înveliți într-un plastic, au luat ceva, ei mostră de plastic din ăla, folie de plastic, să vadă la laborator. Și nu știu pe carton. Sau pe carton n-au, da, i-am întrebat pe carton, nu dai. Și au zis că nu, că nici acolo nu rămân, pentru că amprentele, dacă îi să le lase, se imprimă în carton și nu se pot descoperi. Așa că sper că nu v-am dat idei cu treaba asta. În fine, au luat ăștia amprente, totul bine, am închis camionul și ce trebuia făcut mai departe era să mergem cu ei până la secția de poliție și să dăm declarații. Pă! În măsura în care secția de poliție cred că era la 10 km de unde eram noi. Ok. Am mers cu ei și eu și colegul. Am ajuns la secție, am așteptat un pic pe acolo. După aia că în ce limbă să dau declarația, mă întrebase cineva. Zic, bă, engleză sau spaniolă, nu știu, că franceză în niciun caz. Ok. Au sunat translator, au adus pe cineva care vorbea engleză. Și bineînțeles, m-am băgat eu acolo să dau declarația. Pe colegul l-au lăsat afară, nu știu de ce, în fine, el a așteptat. Și s-a apucat aia să mă interogheze. Mi-a numele și așa mai departe, de unde vin, toate datele astea de bază. Și ajungem la ce s-a întâmplat. Zic, bă, nu știu ce s-a întâmplat. Eu m-am pus să dorm și dimineața m-am trezit cu ușa deschisă. Da, am zis orele, am zis pe la 2 cred că am adormit, pe la 6 m-am trezit, 7 cu ușile deschise. Și n-ai auzit nimic, n-ai văzut nimic, Deci atâta insistau pe tema asta, ca și cum vreau să zic, da frate, nu vrei să zic că eu m-am dat jos și mi-am luat clătitele alea să-mi fac mai încolo de mâncare, puii mei. Nu înțeleg, deci la un moment dat mă enervase pentru că insistau pur și simplu, bă, v-am zis odată, nu înțelegi engleză, m-am să zic românește. În fine, am ajuns și să mă cer, bă, omule, fii atent, așa. Eu m-am pus să dorm, nu am văzut nimic, nu am auzit nimic, m-am trezit cu ușa deschisă. Aia e tot ce știu. Nu pot să vă dau mai multe detalii. După aia că, gen, dar marfa cât valorează? Păi zic, nu știu, frate, că sunt 3 palei, un palei jumate de clătite, nu, cât să zic că valorează? Am pus acolo o sumă, după capul meu am zis 150 de euro. Ok, am terminat și declarația aia după ce am stat, deci cred că am ajuns la secția de poliție undeva pe la 9-10 și m-am întors la camion abia pe la 5-6 după masa. Deci am pierdut foarte mult timp. Ca să nu mai zic că după ce am dat declarația, nu ne-au mai adus ei înapoi. A trebuit să ne chemăm un taxi, frate. Am mai plătit și taxiul ăla, nu mai știu cât ne-au luat, vreo 20 ceva de euro. Normal. În fine, trecând peste toată harababura asta,
am intrat în curtea poligonului unde trebuia să descărcăm, am dat declarația, toate erau bune, făcute, oricum nu s-a rezolvat nimic, deci au trecut ani de zile de atunci, 3-4 ani și nu sună nimeni să zică, bă, am găsit hoțul sau bă, în fine, aia nu. Pentru că sunt multe cazuri, vedeți voi, și cu motorina, și prin parcări și așa mai departe. Și ne-am băgat să descărcăm, le-am dat la ăia, am scris pe acte acolo, pe CMR-ul, că nu avem, că ni s-au furat paleții, ăia au înțeles. Dar în schimb, pe acolo prin curte am văzut niște negrotei de ăștia așa făcuți, musculoși, știi, cum o spun în Franța de obicei. Și ce făceau ei? Stăteau acolo la, nu știu, la un grătar, acolo, nu știu ce făceau, la un butoi, prăjeau ceva, nu știu. Și lângă ei am văzut niște saci din aia, pungi cu clătite cum am avut noi. Și zic către colegul, ia bă, nu, de unde au ea clătitele alea? Evident. Dar ce să le faci? Că și dacă au fost ăia, nu putea să mă duc la ei și să zic, bă, voi mi-ați furat clătitele astea, hai că vă iau acum, frate, erau cât tancul. Unul de la făcea cât 4 cât mine. Așa că nu m-am hazardat în astfel de chestii. Te-am lăsat, în fine. După am stat, am mai povestit, bă, ce se putea, ce să facă ăia cu clătitele, bă, la urma urmei sunt niște clătite, nu e ca și cum alea să și strică, ce pui mai faci cu ele? Și după aia mi-a picat o fisă și m-a dus cu gândul că, bă, ăia poate ori fost pe mână cu ăia unde trebuia să descărcăm, ori venit, ori furat de la noi un palet jumate, le-ori vândut la ăia cu preț mai redus și pac s-or făcut cu un bănuț. Cam aia ține să cred că s-a întâmplat, pentru că altfel de ce ai furat? Hai că ai intrat peste noapte și n-ai văzut ce e acolo, dar la un moment dat ce ai scos o cutie de acolo, că au venit pregătiți, sigur, a fost unul între cabină și remorcă, că după cum am auzit eu zgomot acolo, și vreo 2 prin spate și unul prin mașină, cine știe câți ori fost. Dar după ce ai luat o cutie, ai scos-o afară la lumină, să ai dat-o la să o bagi în mașină când ai furat, au văzut ce îs în cutiile alea, clătitele alea. De-aia zic că n-ai ce să faci cu ele, bă, dacă mai era altceva înțelegeam. Dar clătite? Hai să fim serioși, că alea le faci acasă în puii mei. Bine, că și dacă te duci la magazin să cumperi, de exemplu, în Spania, dacă te duci să cumperi o pungă de aia, nu știu câte clătite de alea are, vreo 10, e vreo 2 euro. Așa că noi, ei băieți ar fi scos ceva bani dacă erau pe mână cu ăștia unde trebuia să descărcăm. Și cam aia ar fi povestea, chestia. Hai să dau și tableta asta că mă strică la mie, nu place să se vadă tare. Și cam asta e și chestia, cam asta a fost și povestea mea. Așa m-au furat pe mine atunci. Am scăpat cu bine. Și după cum am zis și vă mai repet, că sunteți șoferi, că vreți să fiți șoferi, cum să zic, vi se întâmplă astfel de situații, sau auziți sau vedeți, niciodată, dar niciodată, aveți încredere în ce vă zic eu acum, niciodată să nu vă dați jos. Că nu știi cât ți jos, că tu-l vezi poate pe unul. Am mai auzit iară de la un coleg o chestie pe care o pățit-o acum recent. O zic că era pe Anglia și era parcat, cum se parchează acolo pe Anglia destul de urât. Dacă n-ai parcare, plătești 40 de lire pe parcare să stai 24 de ore, dacă nu te parchezi pe marginea la drum. Și omul cică s-a pus să doarmă, între timp a venit cineva, a bătut la el la ușă, nu era român, nu, că nu știe ce nație era, și a zis că, bă, vezi că te-au furat sau te-a prelată sau ceva de genul. În măsura în care era în noapte, nu știu, 2-3 noaptea, nu știu cum a zis omul. Și ăsta cum s-a trezit, abia atunci când a bătut la ușă, nu s-a dat jos să vadă. Și foarte bine a făcut, pentru că după aia aflase că erau o bandă care, nu știu, ăla te făcea să te dai jos și mai avea unul aici frumos în fața la cabină, pa, cum te-ai dat jos, cum ți-o dat în cap. Sau între cabină și remorcă sau așa, chestii de genul ăla. În măsura în care el era gol, deci nu avea marfă în remorcă. Tocmai de aia nici nu s-a dat jos, pentru că dacă era încărcat, poate sigur se dădea jos. Așa că, nu știu, se întâmplă chestii și chestii de, Doamne ferește. Am văzut și prin comentarii că, bă, în halul ăla ați ajuns să vă închideți în cabină, să pui mei. Ăsta e adevărul, asta e realitatea. Pentru că nu poți să te riști să pățești ceva. Că oricum te închizi, la urma urmei, dacă ești șofer de național sau șofer de internațional sau comunitate și trebuie să dormi în camion, n-ai ce face, dormi în camion și închizi ușa, apeși pe buton și aia e. Dar butonul câteodată nu ți-e suficient, pentru că ăla se poate desface pe din afară, îți iei gaz. Am întrebat că ce e la gaz, îți dă cu gaz de adormit pe lângă ușă, pe la încheietură sau pe unde poate și nu mai auzi absolut nimic.
Așa că e bine să aveți o măsură de precauție, o ceva, să închideți ușa aparte în cazul în care spargem cuietoarea și așa mai departe. Dar nu vă dați jos orice ar fi, mai ales noaptea. Pentru că nu știi ce te poate aștepta. Nici eu nu am pățit foarte multe în ăștia 4 ani de zile, dar când am pățit-o am încercat să fiu destul de precaut cam cu toate chestiile. Cu imigranți, cu furturi, cu locul unde parchezi, cu toate chestiile astea, trebuie să fii precaut. Pentru că dacă nu, ți-o iei. Și Doamne ferește să ți-o iei într-un mod neplăcut, nu știu, ca și oamenii ăia de anul trecut când au murit prin parcări că s-au dat jos să vadă că-i fură sau chestii de genul ăla, sau pe unul l-a omorât un imigrant din ăla sau nu știu ce-a fost. Terorist din ăla care l-a omorât pe băiat, era un băiat tânăr, țin minte, nu mai știu, un polonez parcă, dacă nu mă înșel, am văzut știrea. Și l-a omorât, i-a luat camionul și s-a dus cu el în Germania și a intrat într-o piață peste oameni pe acolo, în fine, dezastre și dezastre. Pentru că oameni debili mental sunt peste tot. Indiferent că ești în România, indiferent că ești în Franța, în orice țară ești, sunt oameni și oameni și mafie cât cuprinde. Și mai nou se amplifică treaba asta cu mafia la furturi de camioane, pentru că vedeți voi că nu le face nimeni nimic și tocmai de-aia au și tupeul ăla. Pentru că dacă ar fi și poliția mai aspră, uite, pe Spania nu se furate. Din ce cauză? Bine, exceptând furtul ăla pe care l-am pățit-o cu paleții și așa mai departe, aia a fost aparte. Dar în rest, în benzinării sau chestii de genul, nu vezi să vină careva să te fure la marfă sau să-ți intre în cabină, sau foarte rar dacă s-au întâmplat cazuri. La Jonchier aici e mai periculos, că aici sunt multe camioane, sunt toate nații și așa mai departe. Dar în Spania nu, pentru că circulă mașini de poliție, intră prin parcări și așa mai departe. Și mine deja mă enervează că nu se mai vede nimic după câte văd. Nu mă mai lungesc cu vlogul, o lăsăm aici și ne auzim data viitoare. Asta a fost povestea mea, așa m-au furat pe mine. Așa că, dragilor, până data viitoare, eu v-am pupat. Sper că nu am gafat-o cu vlogul ăsta acum pe final, încât s-a întunecat să nu se mai vadă nimic. Dar, în fine, aveți voi ideea poveștii. Cred că mai mult e de ascultat vlogul ăsta decât de văzut. Așa că, dragilor, v-am pupat cu respect. Comentariul săptămânii îl vedeți aici. Aveți grijă de voi. Pa, pa!